Meu nome é Letarta, Luiz Chalquiu, Luiz Chalspântului Du, Amin. Astăzi s-a făcut mântuire casei acesteia. Iubiți credincioși, duminica de astăzi, duminica 32-a după Rusalii, am ascultat un fragment din Sfânta Evanghelie după Luca, în care ni se relatează o întâlnire. Este Evanghelia unei întâlniri dintre Dumnezeu, cel milostiv, și omul căzut. Este Evanghelia unei întâlniri între Dumnezeu care îl caută pe om, care dorește ca tot omul să se mântuiască și la conștiința adevărului să vină, și omul căzut, care totuși, în căderea lui, mai păstrează ceva care îl face apt pentru răspunsul pozitiv la iubirea lui Dumnezeu, îl face apt pentru mântuire. Evanghelia lui Zaheu se numește aceasta de astăzi, pentru că l-are în centru pe acest mai mare peste vameș, pe acest om foarte păcătos, care totuși a păstrat în el ceva pe care doar Dumnezeu a văzut, a păstrat în el credința autentică pe care nici el nu știa că o are până în momentul întâlnirii cu Iisus. Cunoașteți textul Evangheliei, s-a citit încă o dată astăzi. Mântuitorul mergea spre patima sa, cea de bună voie și mântuitoare, și trecând prin Ierihon s-a întâlnit cu acest om, care are nume frumos. Zaheu înseamnă cel pur, cel nevinovat. Dar doar numele era frumos. Viața lui era foarte urâtă. Să nu uităm că Mântuitorul Ierihon a vindecat un orb pe Bartimeu, sau fiul lui Timeu. Mulțime multă îl împresura, primul rând ucenicii, oamenii din Ierihon, o cetate vestită, foarte veche, adesea prezentă în Sfintele Evanghelii, în viața Mântuitorului. Multe se leagă de Ierihon. Minunile Mântuitorului. Parabola cu samarineanul milostiv. Ei bine, lumea aceasta multă, care îl înconjura pe Iisus, s-a înmulțit și mai mult după vindecarea lui Bartimeu orbul. Va fi auzit și acest Zaheu de minunea vindecării orbului. Va fi auzit el și de alte minuni săvârșite de Hristos, care era privit într-adevăr ca Hristos de către contemporan, dar nu de către toți, adică era privit ca Mesia, ca cel care era făgăduit de Dumnezeu că va veni, și iată spun unii ca și venit. Zaheu probabil a auzit de faptul că Iisus a schimbat în bine viețile multor oameni. Va fi auzit și de învățătura lui, care era paradoxală, care îi deranja pe farisei și cărturari, care deveniseră dușmanii lui Iisus și care, din alte motive, erau cei care îl urau și îl disprețuiau și pe Zaheu. Aici probabil s-a întâlnit el în frământările lui lăuntrice
s-a întâlnit cu Iisus, a avut ceva comun cu El. Aveau aceiași dușmani, în fond. Farisei și cărturarii. Din alte motive, cum am spus. Și-a propus din toată puterea lui să-L vadă la ochi, să-L vadă, să-i vadă fața. Vadă fața. Nu știm motivația cea mai profundă, dar o putem bănui. V-am spus deja câteva motive. Unul ar fi că a auzit că e mare făcător de minuni. Poate a dorit să vadă o minune. De asemenea, a auzit că are o învățătură care îi scandalizează pe farisei. Un lucru interesant pentru el. De asemenea, va fi fost curios. Curiozitatea omenească, poate era avid de noutăți. Dorea să vadă și altceva. Dar credem că în adânc exista în el o nemulțumire profundă. Deși era un om foarte bogat și de vază în Ierihon, era un om sănătos, se pare destul de tânăr, totuși el în adânc era nemulțumit. Simțea un gol sufletesc. Simțea că îi lipsește ceva și ceva important. Era probabil dezgustat și de el, dar și de contemporanii lui, care îl urau, îl invidiau, îl disprețuiau. Contemporanii lui și în special farisei și cărturarii îl invidiau pentru ce avea și îl urau și îl disprețuiau pentru ce era. Îl invidiau pentru că era bogat. Și îl urau și îl disprețuiau pentru că această bogăție a lui Zaheu fusese acumulată în mod necinstit prin lăcomie și răpire. Și cel mai grav, prin trădare de neam și de credință. Zaheu era nu doar vameș, era mai mare peste vameș. Vameșii pe timpul acela erau coada de topor a poporului evreu. Erau cei care se făcuseră de bună voie și din motive de lăcomie, de îmbogățire rapidă, slugi ale romanilor păgâni, cotropitori ai Țării Sfinte sau și ai Țării Sfinte. Deci un om care în ochii contemporanilor, în ochii celor din Ierihon, era un renegat. Era un om de disprețuit. Era un om de nimic. Dar totuși, vă spuneam, invidiat pentru bogăția lui. Zaheu deși a propus să-l vadă sau să-i vadă fața lui Iisus. Foarte important, notați acest lucru. Subliniați-l și păstrați-l. N-a vrut să afle de la alții despre Dumnezeu. N-a vrut să afle de la contemporanii săi care cunoșteau cele despre Dumnezeu, cum erau farisei și cărturarii, dar cunoșteau printr-o interpretare greșită, răstălmăcind legea și prorocii. Erau de formă credincioși. El poate va fi simțit și acest lucru. Va fi avut de-a face cu farisei, cărturari. Cu siguranță a avut de-a face cu ei. I-a cunoscut că erau credincioși de formă. Că ceea ce spun ei, nu fac. Sau fac altfel decât ar trebui să facă. Și atunci, iubiți credincioși, a dorit să-L vadă direct pe Mesia. Aici deschid o paranteză. Spune Sfântul Grigore de Nazianz, Grigore teologul, pe care îl pomenim, îl vom pomeni imediat, luna aceasta de două ori. Spunea că dacă cineva își formează o imagine despre Dumnezeu sau este formată o imagine despre Dumnezeu din Scripturi, din tradiția bisericii,
Adică din lectură și din informații exterioare și nu din o experiență personală directă, acela are în mintea lui un idol. Nu s-a întâlnit cu Dumnezeu cel adevărat. A construit sau i s-a construit mental un idol pe care îl numește Dumnezeu, căruia îi se închină. Dar nu este adevăratul Dumnezeu. Închid paranteza. Zaheu a dorit să se închine adevăratului Dumnezeu. Poate Iisus este, și-o fi zis, Mesia cel mult așteptat. S-a suit într-un sicomor. A început să vină pe piedici. Așa se întâmplă când îl cauți cu adevărat pe Dumnezeu. Încep să vină piedicile. Iată-le. Mai întâi, mulțimea multă. Lumea. Prima piedică. Întâlnirea directă cu Dumnezeu, o piedică mare, lumea. Prin masivitatea ei și prin mentalitatea ei. Apoi faptul că era scund. Era un om scund de statură. Pe de altă parte, era ridicol. Ca el care are de toate, e bogat, e vestit, e un om de care se tem mulți, poate chiar toți, el dintr-o dată să-l caute pe Mesia. Păi căutarea aceasta s-ar putea să-i aducă o sândă. Pentru că Mesia reprezenta făgăduința poporului ales pe care el, Zaheu, l-a trădat. A trădat credința în Mesia, direct sau indirect a trădat-o. Cum să-l caute? De asemenea, să fim cu luare aminte că a mai avut o piedică foarte mare, și anume păcatele lui. Când te întâlnești cu Dumnezeu sau cu un om al lui Dumnezeu, începi să te înfricoșezi. Și asta e una dintre explicațiile pentru care oamenii vin puțin la biserică. Vin foarte puțini oameni la biserică și din motivul acesta că întâlnirea cu Dumnezeu e cutremurătoare, e înfricoșătoare, nu e ușor. Și atunci prefer să nu vii. Prefer să uiți, în ghilimele, de această întâlnire care oricum se va petrece cândva. Și dar păcatele lui, era conștient că este un ticălos, că e un om mizerabil, o căzătură, era conștient. Totuși el a îndrăznit să se urce într-un sicomor, un fel de smochin. În unele evanghelii se spune dud. Nu era dud. Adică nu era ceea ce este la noi dudu. Deci gândiți-vă acest om important, gândiți-vă la un om de afaceri din Slatina. Important, cel mai important, cel mai vestit. Da? Să se audă că la un moment dat vine un profet, adică un om deosebit, spiritual vorbind. Și acesta să fie scund, lume multă, acces acolo nu are direct, nu poate, nu are bodyguards, mă rog, și să se urce într-un copac. Adică te expui foarte mult opiniei publice, devii ridicol, da? Și bineînțeles că te faci de râsul lumii, într-un cuvânt. Să faci o astfel de gest. N-a ținut cont de lume. N-a ținut cont de opinia publică. A lepădat și faima lui de om bogat. N-a ținut cont nici de prietenii lui, nici de plăcerile lui pe care putea să și le satisfacă, poate, în timpul acela, la o masă bogată cu prietenii, n-a ținut cont de nimic. Auzind că vine Iisus, s-a suit în acest sicomor. Dorind să-L vadă, vedeți ce important, direct, Doamne, eu vreau să Te văd pe Tine. Lasă oamenii. Oamenii îmi spun multe despre Tine. Chiar și arhiereii, preoții, chiar noi, preoții, vă spunem multe. Nu, și prea puțin, totuși. Omul are nevoie de o întâlnire directă cu Dumnezeu. Personală. Zaheu, aceasta a căutat. Să Te văd. Cum spunea și Toma. Doamne, să pun eu degetul acolo. Să văd eu. Ești Tu. Nu se supără Dumnezeu. Pentru această cercetare. Plină de credință, altfel. Și o să vedem de ce spun plină de credință. Ei bine, s-a suit în sicomor și l-a văzut pe Iisus, dar aceasta nu e cel mai important.
Cel mai important este că Iisus, deși era împresurat de atâția oameni, mulți îl atingeau, știu eu, îl ascultau, Mântuitorul se oprește din drum și se uită în dud, zicem astăzi, în sicomor. Și îi spune pe nume. Asta este șoc. Nu l-am mai văzut niciodată, putem bănui. Zahee, coboară-te de grabă, căci astăzi trebuie să rămâni în casa ta. Plin de bucurie, a sărit ca un copil, cum s-a și urcat tot ca un copil. Avea ceva copilăresc în el, ceva bun. Că să te urci într-un copac, e treabă de copil. Și să te cobori așa rapid, plin de bucurie, treabă de copil. Și plin de bucurie s-a întâlnit față în față de aproape de data asta cu Mântuitorul, care s-a auto-invitat în casa lui Zaheu spre scandalizarea tuturor celor prezenți. Bine, bine, l-ai chemat, ai stat de vorbă cu el, dar să intri în casa unui astfel de om păcătos este culmea. Lepădării de adevărata tradiție, așa cum o vedeau fariseii. Ei bine, Mântuitorul n-a ținut cont de vociferările, de cârtirea mulțimii și a intrat în casa lui Zaheu. Și Zaheu, de data aceasta, plin de recunoștință și de pocăință, face o mărturisire indirectă a păcatelor și își ia de bunăvoie un canon pe care îl va și împlini. Și anume îi spune, Doamne, eu, Zaheu, așa cum mă cunoaște lumea, așa și sunt. Dacă am nedreptățit pe cineva cu ceva, dacă am înșelat pe cineva cu ceva, eu sunt dispus în momentul de față să întorc împătrit. Iar jumătate din averea mea o dau săracilor. Și atunci Mântuitorul, plin și el de bucurie, suntem convinși, a rostit cuvinte de mântuire. Astăzi s-a făcut mântuire casei acesteia. Că și acesta este fiul lui Avraam. Când Mântuitorul spune că cineva este fiul lui Avraam, se referă la faptul că a avut credință. Pentru că Avraam este părintele credinței. Este cel prin care Dumnezeu a întemeiat un popor, poporul ales. Și a adăugat că fiul omului a venit să caute și să mântuiască pe cel pierdut. Iubiți credincioși, în fapt, această Evanghelie de astăzi nu este întâlnirea între nu este doar întâlnirea între Dumnezeu, cel care a venit să mântuiască pe cei păcătoși și Zaheu cel păcătos, este pentru noi toți un model de pocăință și de recunoștință. În duminicile trecute vă reamintesc că am vorbit despre pocăință și recunoștință. Evanghelia de astăzi este exemplară pentru a înțelege fie și în parte ce înseamnă pocăința la modul concret și ce înseamnă recunoștința foarte precis exprimată. Este vorba despre modelul spovedaniei, dacă vreți. Evanghelia de astăzi ne arată cum trebuie un om să se spovedească. Cum trebuie un om să își lucreze pocăința pentru a simți încă din lumea aceasta mântuirea. Vă atrag atenția că este singurul om din Evanghelia acesta, Zaheu, care avem încredințarea că s-a mântuit. Există o mărturie a Sfântului Clement Romanul că acest Zaheu a ajuns să se boteze, să devină creștin și să moară martir la Roma. La Roma. El care era în slujba Romei. Ca vameș. El care strângea impozitele, taxele, care jecmânea poporul. Da? Care își trădease neamul și credința. Ajunge să fie martirizat de către mai marii Romei. Acestea sunt lucrări dumnezeiești omenești.
Vă spuneam un model de pocăință. Cum ar trebui să înceapă pocăința de bunăvoie? Există și pocăința de nevoie. Observăm că Zaheu avea toate însușirile unui om care ar fi putut fi fericit în lumea aceasta. Câți oameni sănătoși și bogați vin să se spovedească, vă întreb. Și răspund eu, mai niciunul. Oamenii de regulă vin la pocăință, adică la spovedanie, când dau de necazuri. Când adică Dumnezeu lucrează prin pedagogia aspră. În Evanghelia de astăzi avem o pedagogie nu doar blândă, ci plină de milostivire. Mântuitorul, observați, nu-l ceartă pentru ceea ce a făcut și pentru ce este. Nu-i aduce nicio acuzație. Îl copleșește cu bunătatea lui. Și Zaheu, care nu se aștepta și care nu merita această atenție, este încredințat că stă în fața lui Dumnezeu. Acesta este Dumnezeu cel adevărat. Nu al fariseilor, nu al cărturarilor, nu al celor care sunt toată ziua având în buze pe Dumnezeu. Nu, nu, ei nu-L cunosc. Ei doar vorbesc despre El. Niciodată nu s-au întâlnit cu El. Nu știu cine este. Eu nu-i cred pe ei. Însuși Mântuitorul a spus la un moment dat, voi să nu faceți ce fac preoții. El a spus, voi să faceți ce spun ei. Că ce spun ei de la mine. După ce fac ei să nu vă luați. Hristos a spus asta, care a rămas în popor sub o vorba cunoscută. Dar Hristos a spus-o. Și iată că El, Hristos, vede dincolo de ce vede lumea în om. În fiecare dintre noi, iubiți credincioși, este un Zaheu. Cu cele două fațete. Un mizerabil, un ticălos, un nenorocit, o căzătură. Dar în același timp, undeva în adânc, are un cărbune, chiar dacă e întunecat, care e acoperit de zgură și care abia așteaptă lumina, flacăra, care să-l aprindă și să-i zbucnească. Doamne, vreau să-mi schimb în bine viața. Vreau să fiu eu însumi. Vreau să fiu bogat în Tine. Vreau să simt cu adevărat pacea Ta, bucuria Ta. Astăzi s-a făcut mântuire casei acesteia. Observați că s-a răsfrânt mântuirea asupra întregii familii a lui Zaheu, care era vinovată. Ce familia nu știa că el aducea acasă din furt, din răpire? Ce familia nu știa că el este un trădător de neam și de credință? Familia nu știa toate ticăloșiile capului de familie Zaheu. Știa, era vinovată. Suntem convinși că familia de data aceasta, împreună cu Zaheu, s-a schimbat dinspre păcat, înspre virtute, dinspre păcat, înspre părăsirea lui și facerea unor fapte vrednice de pocăință. Observați de ce este spovedania. Recapitulez. Și așa trebuie să o vedem cu toții. Fie că suntem sănătoși și bogați sau mai înstăriți, fie că suntem poate bolnavi, fie că suntem mai săraci, nu asta e important. Important să urmărim etapele întoarcerii la Dumnezeu. Care sunt? Prima mișcare este interesul pentru ceva, de fapt pentru cineva, care poate să ne scoată dintr-o stare de nemulțumire sufletească. Dacă suntem mulțumiți sufletește, nu putem avea acces la Dumnezeu. Mulțumirea de sine, în fond, este o păcăleală. Omul care este satisfăcut, autosatisfăcut, de realizările lui, de starea lui și așa mai departe, nu poate să se îndrepte spre Dumnezeu. Nu poate. El e paralizat în autosuficiență. Deci trebuie să fie nemulțumit. Și după această nemulțumire profundă, atenție la suprafață, poate să apară ca o curiozitate plecarea lui în mulțime și urcarea în sicomor. Dar în adânc el suntem convinși că avea această profundă nemulțumire și căutarea unui om care să-l înțeleagă. Unui om care nu poate să fie decât și Dumnezeu. Și atunci el a plecat să-l vadă direct, nu prin intermediari. Să-i vadă fața. Aici vreau să vă reamintesc un cuvânt atât de frumos și profund al Sfântului Neagoe Basarab. Și aș dori să-l rețineți.
Sfântul Neagoe Basarab, care a fost și el și bogat și domnitor, a fost un om care a făcut istorie și a rămas în istorie, care a ctitorit atâtea biserici și mănăstiri, iată, a trecut în rândul sfinților, el dă o mărturie. Eu nu știu, spune Neagoe Basarab, eu nu știu, nu cunosc un rai mai dulce decât fața lui Iisus. Repet, nu cunosc un rai mai dulce decât fața lui Iisus. Probabil că și Zaheu asta a dorit. Să-i vadă fața. Știm de la Sfinții Părinți, din Pateric știm, că trei părinți au venit la Sfântul Antonie, l-am pomenit recent, Marele Antonie. Și doi dintre ei îl tot întrebau despre gânduri, despre patim, despre războiul acesta nevăzut. Unul dintre ei nu l-a întrebat niciodată nimic. Și după trei ani, Sfântul Antonie, contrariat oarecum, îl întreabă, frate sau părinte, frăția ta nu întrebi nimic, chiar le știi pe toate? Nu ai nevoie de un sfat? Răspunsul Marelui Antonie, destul îmi este, părinte, să te văd. Adică îi vorbea altfel Antonie. Îi vorbea prin ce era. Și asta e vorbirea profundă. Zaheu, când l-a văzut pe Iisus, a văzut, spunea cineva, două lucruri. A văzut bunătatea lui Iisus și în oglindă și a văzut mizeria lui. Înțelegeți? Până nu vedem asta, nu plecăm la spovedanie. Până nu vedem bunătatea lui Dumnezeu, adică faptul că El și vrea și poate să ne ierte indiferent ce am păcătuit. Indiferent ce am păcătuit. Bunătatea lui, care nu poate fi copleșită niciodată de păcatele oamenilor, așa după cum virtuțile omului nu pot substitui niciodată pe Dumnezeu, atunci putem porni spre spovedanie. Cu încredințarea aceasta, vedeți ce mișcare are spovedania. Aceasta e mișcarea fundamentală, funciară, fundamentală. E bine, în momentul în care s-a întâmplat în suflet o asemenea lucrare, deja îl mișcă pe Dumnezeu această lucrare, îl mișcă. Și mișcarea Mântuitorului este, observați, de jos în sus. De jos în sus. Pentru că El s-a coborât. S-a smerit, s-a golit de slavă, pentru ca pe noi să ne înalțe. Și l-a primit pe Zaheu, care era înălțat artificial, prin bogăție, prin faimă, și acum în dud, în sicomor. Coboară-te de grabă. Adică smerește-te. Pocăința înseamnă o coborâre cu picioarele pe pământ. Stai cu picioarele pe și cu capul pe umeri. Și când s-au întâlnit față către față, bucuria care deja a începuse să lucreze, vedeți ce înseamnă pocăința? Înseamnă lacrimi, regret, dar și bucurie. Dintr-o dată a simțit iertarea, fără ca Mântuitorul să fi vorbit nimic. S-a auto-invitat și aceasta l-a copleșit cu totul. Se auto-invită Dumnezeu când vede care unde intra. Când intră în casa inimii. Dacă inima respectivă are acea mișcare de care vorbeam mai înainte. Și atunci s-a produs, iubiți credincioși, marea întâlnire între Dumnezeu și inima omului. Dă-mi, Fiule, inima ta. Dumnezeu nu se uită la buzele noastre ce rostesc, la gândurile noastre unde se mișcă. Se uită la inima, la adâncul din noi. Nu la suprafață, cum ne uităm noi unii la alții și chiar la noi înșine. Se uită acolo și dacă acolo găsește această mișcare sinceră, profundă, care poate n-a fost cunoscută atât de bine până în momentul întâlnirii, dar care mișca acolo. Înțelegeți? Încă acel cărbune mai avea ceva viață, ceva viu în el. Și apoi, după mărturisire, a urmat canonul. Așa e la spovedanie. Vii, spui păcatele cu zdrobire de inimă, complet, cu dorință totală de schimbare în bine
și făgăduiești că vei face dreptate. Adică nu-i suficient să spui păcatele. Uitați-vă ce trăim astăzi în lumea politică la nivel înalt. Sunt mulți, așa se spune, de către justiția noastră, cum e ea, care au prădat țara aceasta, da? Adică niște zahei care au fost plini de corupție și de trădare de neam, în fond, da? Și de credință. Sunt niște zahei care au devalizat bogăția mare, totuși, a țării noastre, da? Milioane și milioane, zeci de milioane de euro sau dolari s-au scurs și nu știm unde. Aflăm că justiția începe să facă curățenie de ceva vreme. Aflăm în același timp că este cam injust această justiție oarecum. Bine este că a început să curățe ceva. Rău este că o face selectiv, se pare. Dar și mai rău este că acei zahei care acum se află în pușcărie pentru foarte puțin timp, dacă faptele sunt așa cum spune justiția că sunt, dacă aceia dau și bani înapoi țării nouă, tuturor și fiecăruia în parte, de la popor i-au furat. Ce zice zaheu? Ce canon își ia zaheu după ce are loc întâlnirea din casa lui cu Hristos? Doamne, eu dacă am înșelat pe cineva cu ceva, de 4 ori întorc înapoi. Noi aflăm că există delatori care i-au băgat pe unii în pușcărie. Bine au făcut că au intrat aceia în pușcărie. Dar în același timp, delatorii aceștia sunt la fel sau chiar mai vinovați decât cei intrați în pușcărie și care ei înșiși, numai că stau în libertate, beneficiază de milioane și de milioane de euro în continuare. Aceasta e justiție. Aceasta e dreptate omenească, că cea dumnezeiască e prezentă și lucrătoare. Dumnezeu nu se lasă batjocorit. Ce seamănă omul, aceea va secera. La timp. Cum vine și secerișul. La timpul lui. Dar vorbim despre dreptatea aceasta aparentă, care e lăudată peste hotare oarecum. România a făcut progrese în lupta contra corupției. În primul rând că noi ne, românii ne auto-flagelăm. Spunem că suntem corupți. Și apoi luptăm cu corupția arătându-le celorlalți că suntem și biruitori. Suntem penibili când ne comportăm astfel. Trebuie să ne facem curățenie la noi în țară așa cum biserica ar trebui, cum biserica învață. Să ascultăm de biserică, ascultând de biserică, ascultăm de Dumnezeu. Filozoful Petre Țuza spunea că el consideră că biserica este deasupra statului. Este cea care ar trebui să conducă statul. O să revenim asupra acestei idei, dar trebuia neapărat să vă spun această diferență între zaheu, acesta păcătosul care se pocăiește și face canon de pocăință, ba și de recunoștință, dă jumătate din avere săracilor, averea lui. O dă săracilor jumătate, iar zaheii noștri, de-aia nu merge țara bine, înțelegeți dumneavoastră? Cum să meargă țara asta bine? Că noi avem zahei doar în ipostaza de ticăloși, de corupți, de oameni fără credință și lipsiți de simțul elementar al patriotismului. N-avem adică zahei care se pocăiesc, care se convertesc, care se răsucesc, care se schimbă, care... Înțelegeți? Aceasta este Evanghelia de astăzi. Este Evanghelia unei întoarceri, unei prefaceri a omului rău în omul bun prin Dumnezeu care vrea ca tot omul să se mântuiască. Zaheu nu putea să facă nimic fără Iisus. Dar Iisus Hristos, care a venit să mântuiască, a venit să caute oaia cea pierdută, iată, a găsit-o în Zaheu. Un om bogat care s-a mântuit. E o speranță și
pentru unii zahei de astăzi, mai ales pentru noi, iubiți credincioși, pentru fiecare, vă spuneam că în fiecare e un zaheu. Cu ambele ipostase. În toți, în fiecare e așa. Din păcate rămânem, eu aș vrea să nu rămânem, să ne manifestăm ca zaheu cel dinainte de convertire. A trebuit să înțelegem că această convertire înseamnă, de fapt, restaurarea vieții noastre. Înseamnă, de fapt, ceea ce numim noi mântuire. Întâlnirea cu Dumnezeu, îmbogățirea în Dumnezeu, îndumnezeirea chiar. Să-i mulțumim lui Dumnezeu pentru această Evanghelie. Este atât de dătătoare de nădejde. Să-i mulțumim lui Dumnezeu că ne-a dat un model de pocăință reală. Un model de mântuire. Să-i mulțumim lui Dumnezeu pentru că ne-a învrednicit și pe noi astăzi să urcăm în sicomor. Aici biserica e sicomorul. Și aici am văzut fața lui Iisus. Unii dintre noi ne-a și împărtășit cu El. Nu există un rai mai dulce ca fața lui Iisus pe pământ și în cer, adaug eu. Nici pe pământ, nici în cer. Vă îndemn să vă uitați la fața lui Iisus. Care știți unde este mai întâi? În fiecare din noi. Pentru că la botez ne-am îmbrăcat în El. După botez ne-am hrănit cu El. Nu-L căutați numai în icoană. Icoana de multe ori îți vorbește și nu-ți vorbește. Uitați-vă la icoana care este chiar noi, că acolo e prezent Hristos și fața Lui. Eu cred că i-ați răspuns astăzi, cei care ați venit la biserică, v-ați urcat în sicomor, i-ați văzut fie așa din profil sau foarte vag fața Lui. Veniți duminică de duminică și o veți vedea din ce în ce mai clar. Și atunci veți vedea că e un rai dulce, cum spune Sfântul Neagoe Basarab. Așa să vă ajute Dumnezeu, așa să ne ajute Dumnezeu. Amin.